Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vom vorbi despre tăierile de fructificare și de întreținerea coroanei la măr. Pentru că în clipul anterior, în care v-am prezentat tăierile de formare a coroanei pentru începători, v-am promis acest lucru. Și bineînțeles, iată-ne în grădină, timpul este minunat și să ne apucăm de treabă. Vă voi prezenta câteva reguli, vă voi prezenta câteva aspecte de care trebuie să țineți cont pentru a putea executa aceste tăieri la nivel de începător. Adică dacă n-ați mai făcut niciodată acest lucru, cu siguranță după ce urmăriți acest material veți reuși. Așa că haideți să vedem despre ce este vorba și nu vă supărați pe mine că mai mă încrunt așa puțin, dar îmi bate soarele tare în ochi și sub altă formă nu pot filma. Așa că haideți să ne apucăm de treabă. Acesta este mărul pe care vom lucra, este un măr golden, este în anul 6 de viață, este intrat de 2 ani pe rod și bineînțeles că este un măr altoit de mine în grădina mea. Zâmbesc pentru că mă mândresc cu ei, majoritatea de aici sunt altoiți de mine și uitați cât de viguroși și cât de sănătoși au crescut. Și astfel începem cu primul aspect pe care ar trebui să-l cunoașteți foarte bine. În momentul în care executați aceste lucrări, dumneavoastră trebuie să știți particularitățile de fructificare la fiecare specie în parte. În cazul nostru, mărul. Haideți să vedem cum anume fructifică mărul, unde întâlnim acești muguri florifere, acești muguri de rod. Iar în cazul nostru, la specia măr, fructificația are loc întotdeauna în părțile terminale ale creșterilor de an. Adică mugurii floriferi, mugurii care vor genera flori, respectiv fructei, vom găsi întotdeauna în această parte terminală, indiferent că vorbim despre țăpușe, că vorbim despre pinteni, cum este cazul aici, mlădițe și așa mai departe. Mugurii aceștia îi vom găsi întotdeauna în părțile terminale ale creșterilor de an. Iar acum că am învățat cum fructifică specia măr, acele terminații pe care vi le-am arătat, intervine cel al doilea aspect de care trebuie să țineți dumneavoastră cont. Cum diferențiați mugurii floriferi, mugurii care vor produce flori, respectiv mere, de mugurii vegetativi, cei care vor da naștere frunzelor și creșterilor. Pentru că și aici este un aspect foarte important și haideți să vedem și acest lucru. Iar aici este foarte simplu. Întotdeauna mugurii de rod vor fi mai mari, mai bombați în partea centrală a acestora. Exact cum îi vedeți pe aceștia. Și mai mici în partea unde ei se prind pur și simplu de partea lemnoasă. Vedeți cum este în acest caz. Deci aceștia sunt mugurii de rod mai mari în partea centrală și mai mici în partea de aderență la partea lemnoasă. Spre deosebire de mugurii floriferi, avem mugurii vegetativi care dau naștere la creșteri vegetative, frunze, respectiv creșteri anuale. Aceștia îi putem diferenția de mugurii de rod tot prin dimensiunea lor și anume, ei sunt mai ascuțiți în vârf, după cum observați, și aici, la baza unde aderă pe partea lemnoasă, au partea cea mai mare, sunt cei mai dezvoltați. Deci, zona în care aderă la lemn este foarte mare în comparație cu restul mugurelui. Exact cum observați și dumneavoastră aici, aceștia sunt muguri vegetativi, iar bineînțeles că în partea terminală avem un mugure florifer. Cam multă teorie, nu? Imediat vom face și tăierea propriu-zisă, dar până atunci trebuie să înțelegem aceste aspecte, pentru că altfel putem ajunge să ne eliminăm rodul din pom și cu siguranță nu ne dorim acest lucru. Iar acum câteva reguli simple și după aceea vom trece la tăierea propriu-zisă cu explicațiile aferente. Întotdeauna tăierile le veți face din partea inferioară spre vârful coronamentului. Mi-a atras cineva atenția că nu am spus că uneltele trebuie să fie dezinfectate în momentul în care faceți tăieri. Din ce cauză? Pentru că puteți duce bolile de la un pom la altul. În general, eu practic această dezinfecție în momentul în care mut uneltele mele din grădină în cealaltă livadă sau mă duc la cineva să-l sprijin să tai un pom. O altă regulă foarte importantă în tăierile de întreținere a coroanei și de fructificare este să țineți cont de cele 5 reguli pe care vi le-am dat în clipul anterior. Pentru că aceste tăieri vin mână în mână cu tăierile de formare a coroanei. Nu putem face tăieri de fructificare
dacă nu știm cum să aplicăm acele reguli pentru tăiere și formare a coroanei. Cei care nu ați văzut acel clip, vedeți că este un clip în care spun cum se fac tăierile de formare a coroanei pentru începători. Cam acestea fiind spuse, haideți să ne apucăm la treabă, vă voi da explicații la tot ceea ce execut eu acolo și bineînțeles vă voi mai spune încă 2-3 aspecte de care trebuie să țineți cont, dar acelea nu le putem spune decât în interiorul pomului. Iar acum, așa cum am spus, vom începe de la bază, de la partea inferioară și vom face un cerc în jurul pomului până ajungem în vârful coroanei. Aceste ramuri, aceste sarpante inferioare o să le tai. În acest caz am 3 muguri floriferi. O prelungire, o creștere de an și cu încă un mugure florifer. Aici cel mai indicat este să fac o scurtare. Aici întâlnim altă situație pe care vreau să o detaliez cu dumneavoastră. Este foarte important ca ramurile noastre să nu poată atinge solul sub greutatea rodului, cum este în acest caz. Chiar dacă avem muguri de rod aici, aceștia fiind mai mulți, sub greutatea lor, această creștere ar putea atinge solul. Și astfel, eu voi face o normare a rodului și imediat vă voi explica și de ce fac acest lucru pe altă creștere. Întotdeauna tăiați ramurile rupte, deteriorate, ramurile vechi pe care le întâlniți în coronament. Aici întâlnim altă situație. Avem ramură de rod, ramură de rod, ramură de rod. Pe același principiu, că cele două sunt concurente, se intersectează, se umbresc, va trebui să renunțăm. Aceasta are o zonă de creștere care nu mă împiedică sub nicio formă, iar aceasta, respectiv aceasta, aș putea să renunț la ele. Și asta voi și face. Întâlnim din nou două ramuri cu rod, dar sunt concurente. Vom vedea că aceasta are liber, nu va fi umbrită. Aceasta este cea mai concurentă. O vom secționa. Aici întâlnim un alt caz pe care aș dori să-l discut cu dumneavoastră. Avem o creștere de an cu muguri vegetativi și în vârf un mugure florifer. Tendința tuturor este să facă o scurtare la o treime a ramurii. Eu nu practic așa ceva, consider că aici, fiind o ramură de 25 de centimetri, ea se va aplica sub greutatea rodului, va genera creșteri anuale pe această parte și nu mă va deranja cu nimic. Dacă eu execut o scurtare, aceasta va genera niște creșteri foarte puternice anul viitor și așa nu am rezolvat absolut nimic. În schimb, după cum vedeți, avem aici mugure florifer în partea de jos. Aici a fost o tăiere la cep, dar nu mai redusă. Și mai avem o altă ramură care nu încurcă cu nimic, dar având atâția muguri florifer pe aceasta, normăm puțin rodul, făcând o scurtare. Aici am altă situație. Am două ramuri secundare, două creșteri de an. Am un mugure florifer aici, am un mugure florifer doar în vârful acesteia și mai am această ramură care o umbrește pe cea de jos. Cum procedăm aici? Foarte simplu, eu voi face o scurtare și o deviere în același timp aici și voi face o normare de rod în această parte cu o deviere totodată. Un alt aspect foarte important pe care trebuie să-l știți de asemenea este care vor fi următoarele ramuri de rod de anul viitor. Și aici vom vedea imediat despre ce este vorba. Este foarte simplu. Majoritatea creșterilor de an care sunt de o vigoare foarte mică și care sunt pornite din sarpante, cum este aceasta de aici, cum este aceasta de aici, cum este aceasta, cum este aceasta, deși ea are un mugure de rod, la fel cum este și aceasta, deși are un mugure de rod, aceasta, și pe care chiar dacă le întâlnim în interiorul pomului, noi nu le vom scurta, nu le vom îndepărta decât pe cele care se duc vertical. Celelalte le lăsăm în pace pentru că
nu ne deranjează cu absolut nimic. Ele vor produce rod, nu au o vigoare foarte mare care să acopere, să umbrească, să devină în concurență cu alte ramuri și noi le vom scurta doar pe cele care cresc vertical sau cele care fac o concurență foarte mare. O altă situație pe care o puteți întâlni este aceasta de față, concurența celor două ramuri. Ne uităm că aici în această parte nu deranjează cu nimic dacă crește, dar factorul principal este că avem deja 2 muguri de rod. Astfel o vom îndepărta pe aceasta de aici, iar la aceasta îi vom face o scurtare cu 1/3. La această sarpantă de aici întâlnim o altă situație, din punctul meu de vedere. Ea este o vatră de rod, o bursă de rod, adică ea a produs anii anteriori și va mai produce și anul acesta, pentru că are foarte mulți muguri floriferi. Dar ea ajungând deja într-o zonă care mie nu-mi convine și în această situație, umbrind și această sarpantă și creându-mi și aglomerare în centrul pomului, aici o voi elimina total. Dacă aveți situații ca acestea, în care la fel aveți o ramură care are foarte mult rod pe ea și putem număra 1, 2, 3, 4, 7, 9, 12, adică pur și simplu ea nu poate susține toate fructele și sub greutatea fructelor se va rupe, se va aplica și se va rupe, atunci vom face niște scurtări. Exact cum fac eu aici. La fel se întâmplă și în acest caz. Exact cum v-am spus și în clipul anterior, trebuie să țineți cont că ce crește vertical nu fructifică și ce crește orizontal fructifică, sau cel puțin la un unghi mai mic de 40 de grade. Bineînțeles că putem întâlni și fructificații pe verticală și o să vă arăt imediat despre ce este vorba, dar nu este indicat să lăsați acele ramuri în pom. Așa cum v-am explicat mai devreme, uitați o ramură de rod care are muguri de rod, este plină, dar pentru faptul că ea crește vertical în interiorul pomului, o vom secționa și nu o vom lăsa acolo. Când scurtați o creștere de an, dacă vreți să stimulați creșterile, scurtați-o cu 1/3 din totalitatea ramurii. Exact cum am făcut eu aici. Acest lucru va genera creșteri pentru anul viitor, de unde vă puteți alege dumneavoastră ceea ce vreți să păstrați. Dragilor, cam atât am considerat eu că trebuie să-i fac pomului meu. Bineînțeles, voi trece și voi face și ceilalți pomi azi. Poate voi mai face un videoclip despre tăierea de formare coroană la prun, tăierea de fructificare și întreținere coroană la prun și o tăiere pentru un pom bătrân, așa cum erau în grădinile bunicilor noștri, acei pomi masivi.
Eu sper să vă fie de folos ceea ce v-am prezentat. Sunt niște aspecte simple de care trebuie să țineți cont, sunt niște reguli utile, aș putea spune eu. Practicați aceste tăieri în grădina dumneavoastră și nu uitați. Practica este mama învățătorii. Nu s-a trezit nimeni, niciun inginer, vreun pomicultor, vreun meseriaș, direct așa lângă pom cu foarfeca în mână și el a știut să tai. Până nu băgați foarfeca, fierăstrău și ce mai băgați dumneavoastră în pomii dumneavoastră, până nu faceți practică, până nu greșiți, nu veți învăța. Din punctul meu de vedere. Nici eu nu spun că sunt un profesionist în tăiatul pomilor, dar așa cum am răspuns și câtorva comentarii care mi-au fost adresate, eu întotdeauna am avut fructe pe masă. Și am avut fructe pe masă nestropite cu nimic, netratate cu nimic, 100% natural, așa cum îl mâncam eu de la mamaie din pom. Poate mulți dintre dumneavoastră o să atrageți atenția referitor la unii pomi din spate care au crescut mai înalți, care n-au o coroană formată atât de bună. În această zonă, în această grădină unde am plantat acest pomi acum mulți ani înainte, merii sunt plantați mai recent, au fost niște probleme. Pe ambele laturi ale gardurilor au fost niște salcâmi imensi, iar automat pomii mei au căutat lumina și de aceea sunt atât de înalți. Eu nu mai pot să le fac reduceri sau alte intervenții acum pentru că nu voi genera decât alte creșteri masive și înălțarea lor mai multă. Și o să vedeți în videoclipul în care vă voi prezenta tăierile la deformarea coroanei la prun sau de fructificare la prun. Ce se întâmplă atunci când încep să tai masiv, să încerci să-l rătunzi pur și simplu pomul dacă nu știi să faci acest lucru și dacă nu se poate. Și de aceea am coroanele la unii dintre acești pruni Stanley care sunt acolo și câțiva mai sunt și pruni sălbatici, sunt mult mai viguroase și mult mai înalte. Sper că v-a plăcut acest material, sper că v-a fost de folos, urmăriți-l, încercați, așa cum am spus, practica e mama învățătorii, dați-i bice și să ne revedem cu bine la următorul material.